Doamne Dumnezeule, mult iubitor și mult iertător, iartă-ne și ne miluiește că suntem păcătoși. Corabia vieții noastre se nevoiește în mijlocul valurilor vieții și al ispitelor și este aproape de pieire. Tu, Doamne, ca un Dumnezeu milostiv, cu puterea Ta nemărginită, oprește furtuna necazurilor care vrea să ne ducă în adâncul relelor. Liniștește marea agitată a vieții și vântul rece a năpastelor, că toate Te ascultă. Mântuiește-ne, Mântuitorule, după mare mila Ta și nu după faptele noastre, că noi în Tine ne-am pus toată nădejdea și ne încredem voii Tale. Credem că mila Ta e nesfârșită și Te rugăm să faci cu noi precum voiești. Cu dragoste Îți mulțumim și Te slăvim, Doamne, în vecii vecilor, pentru rugăciunile preasfintei Născătoare de Dumnezeu, ale Sfinților Părinților noștri și ale tuturor Sfinților Tăi. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă păzească și să vă aducă pace în sufletul și în casa voastră. Sper că această rugăciune să-ți fie cu adevărat de folos duhovnicesc, iar dacă vrei să mai rostești încă o rugăciune, aceasta este recomandarea mea.